Bună, dragi plimbărici! În București, zona Eroilor, sectorul 5, Parcul Eroilor. Prima oprire. Parcul arată foarte bine. În apropiere este și Spitalul Municipal. Avem și stația de metrou Eroilor. Ce se vede în imagine ca niște baloane este metroul. Spitalul Municipal. Clădirea ce se vede este începută pe timpul lui Ceaușescu și neterminată. Biserica Sfântul Elefterie. Râul Dâmbovița. Bucureștenii s-ar bucura dacă ar avea posibilitatea de a se plimba cu barca pe râul Dâmbovița. Parcul Operei. O piațetă cu busturile unor ingineri români. Busturile au prins și pânze de păianjeni, praf, neîngrijite și foarte deteriorate. Parcul Operei arată foarte rău, este neîngrijit, lăsat în paragină. Aparține de sectorul 1. Locul de joacă în aceeași situație. Lângă este Opera Română. Clădirea este nerenovată. El este George Ștefănescu, fondatorul Operei Române. În fața operei este statuia lui George Enescu, marele muzician. Lângă Biserica Armenească, dați de această clădire din fiare, pot spune, din sectorul 2, în sectorul 3, lângă Biserica Mina, dați de statuia lui Corneliu Coposu. A fost liderul Partidului Național Țărănesc. Biserica Sfântul Mina, sectorul 3. În biserică o să dați de câteva plăcuțe de rugăciune. Închei plimbăreala. Dragi plimbărici, dacă v-a plăcut, dați un like. Cine nu este abonat, abonați-vă. Vedeți și alte videoclipuri pe Plimbărici CM. Până data viitoare, numai bine și de la mine, pupici, pa, pa!